Salutare! O să vă vorbesc astăzi despre intercomul meu și despre restul echipamentului de filmare pe care îl folosesc pe motociclete pentru vloguri. Hai să ne uităm la fiecare în parte. Intercomul este un Sena SMH10 Bluetooth. Așa arată cutia în care vine, pe care putem să o dăm la o parte. Și o să vi-l arăt instalat pe cască. Sistemul de intercom este compus din mai multe părți. Avem în primul rând unitatea de control care este detașabilă de pe cască pentru a o putea încărca foarte ușor. Avem suportul care vine prins de carcasa exterioară a căștii prin două imbusuri. Este o clemă pe care o pui peste carcasă, strângi imbusurile și rămâne în poziția unde vrei tu să o fixezi. Este foarte important că atunci când îl montezi, să probezi să vezi exact că poți să ajungi cu mâna foarte comod când ești pe motocicletă. Și mai are înăuntru, în cască, nu o să le scot acum, are două difuzoare și un microfon care îți vine fix aici în față și este prins cu un suport cu Sky de partea interioară de materialul interior al căștii. Ce îmi place mie foarte mult la intercomul ăsta este că este foarte, foarte ușor de folosit. În primul rând, ai două butoane și o rotiță. Rotița este, partea asta de aici este și rotiță și buton. Asta o folosești pentru a da volumul mai tare sau mai încet. Plus că dacă apeși pe ea poți să faci diferite lucruri, cum ar fi să pui pauză sau să dai play la muzică. Butonul de aici din spate este folosit pentru a răspunde și pentru a închide apeluri. Și de asemenea pentru a intra în modul de pairing ca să îți legi Bluetooth-ul de telefon sau de alt echipament pe care vrei să-l folosești. Se încarcă printr-un cablu micro USB. În cutie ai două cabluri, un adaptor de la USB la micro USB și un adaptor cu ștecher pentru priză de 12V auto sau moto și la fel micro USB în partea asta. Și e foarte tare că ăsta este așa ca un cablu de telefon și poți să ții intercomul la încărcat când este pe cască și să nu te incomodeze la mișcări. Ok. Vă spuneam că este foarte ușor de folosit, iar principalul avantaj al intercomului ăstuia este că poți să reglezi volumul din mers și ai o grămadă de funcții pe care le poți controla cu rotița asta de aici, care este foarte accesibilă atunci când îl ai pe cască și mergi pe motocicletă. De asemenea, ca să îl poți controla cât timp este montat pe cască, ai niște mesaje audio pe care ți le transmite. Spre exemplu, dacă vrei să dai volumul mai tare sau mai încet, rotița asta nu are un punct în care să se blocheze. Și poți să învârți de ea așa ca apucatul cât vrei. Ei, când ajungi la volumul maxim, îți dă un bip în difuzoare prin care îți spune că gata, indiferent dacă mai învârtești de rotiță, nu o să dai volumul mai tare. La fel se întâmplă și când dai înapoi ca să dai volumul mai încet. Calitatea audio a difuzoarelor este decentă. Distorsionează destul de mult la înalte când ai volumul dat foarte tare, dar se aud îndeajuns de tare încât să poți să mergi cu motocicleta cu 100 și ceva la oră, chiar și 140 și încă să auzi muzica sau convorbirea telefonică pe care o porți. Microfonul este foarte bun. Mi se pare că vocea se aude foarte bine și n-am avut niciodată probleme nici atunci când am folosit intercomul pentru filmări și nici atunci când l-am folosit pe post de Bluetooth pentru a vorbi la telefon. Vi-l recomand cu mare încredere. A costat undeva la 200 de euro, cred. Eu am un single pack, ceea ce înseamnă că am primit un singur intercom în cutie, dar sunt variante și variante în care poți să cumperi Bluetooth-ul în set de două bucăți, adică pentru tine și pentru pasager. Ca și concluzii pentru intercom, nu este foarte scump, este foarte intuitiv de folosit, este foarte ușor să-l instalezi în cască, bateria ține destul de mult, cred că în jur de 7-8 ore la o singură încărcare, se aude bine, distorsionează la înalte, dar e un lucru cu care eu pot să trăiesc. Per total, vi-l recomand, este foarte, foarte bun. Și acum să vorbim despre echipamentul de filmare. Camera pe care o folosesc este un GoPro Hero 4 Black, ceea ce înseamnă că nu are display pe spate. Asta nu mă deranjează foarte tare pentru că pot să mă conectez la cameră prin aplicația de pe telefon și să văd acolo exact cum e încadrată imaginea și nu am niciun fel de problemă. Nu o să zăbovesc foarte mult la GoPro pentru că este un GoPro normal și cred că toată lumea știe cum funcționează și ce face un GoPro. Acum, atunci când am început să fac vlogging, pentru mine era foarte important să am o soluție de a înregistra
audio direct peste clipul pe care îl filmează GoPro-ul. Pentru că după aceea este, în primul rând, foarte greu să editezi dacă ți înregistrezi partea audio separată de video. Plus că nu e ok să faci voice-over atunci când faci vloguri, pentru că nu se poate întâmpla ceva pe stradă și tu după aia când te uiți la filmuleț încerci să faci voice-over să zici oh, și să ai fix reacția aia viscerală pe care ai avea-o pe motocicletă în direct. Ok, asta e cutia GoPro. Așa că, pentru partea de înregistrare audio, pentru mine a fost foarte important să nu am niciun fel de cablu care să iasă din montura de cameră și pe care trebuia să-l înfig în cască, pentru că nu suport să-mi atârne cablurile. Așa că am luat de la Sena un Bluetooth Pack, se cheamă, for GoPro. Este un adaptor Bluetooth pe care îl prinzi de spatele GoPro-ului, este ca un backpack. Dacă ați văzut vreodată un backpack din acela cu baterie suplimentară pentru GoPro, la fel e și ăsta, e aceeași dimensiune, doar că adaptorul se leagă prin Bluetooth direct de intercom și după aceea îți înregistrează vocea direct peste filmulețul din GoPro. Are 3 butoane, unul de pairing, ca să poți să-l legi de intercom, un buton prin care se oprește și se pornește și încă un buton cu microfonul on-off care îi spune GoPro-ului dacă să folosească sursa audio pe care o primește din pack-ul ăsta sau să folosească sursa audio pe care o primește de la propriul microfon. Se montează pe spatele GoPro-ului, v-am zis, la fel ca un backpack de baterie. Problema este că cei de la Sena cred că nu au licență de la GoPro să umble la soft sau să se lege direct în cameră prin pinii de backpack de aici, din spate, din GoPro. Așa că, după ce îl pui în spate, mai ai nevoie de... Imediat. Mai ai nevoie de un conector, mini-USB, mini-USB, prin care să legi pack-ul de Bluetooth de GoPro. Și arată așa. Deci asta este soluția de filmare și audio pe care o folosesc pentru vloguri. După cum vedeți, este destul de compactă. Nu pleacă niciun cablu de aici către un microfon pe care l-aș fi băgat în cască, ceea ce mie îmi place foarte, foarte mult. Ei, acum problema este că, având tot pachetul ăsta, evident că nu mai încape într-o carcasă normală de GoPro. Așa că a trebuit să mai cumpăr și încă o carcasă. O carcasă specială făcută tot de cei de la Sena, în care să încapă atât GoPro-ul și backpack-ul, cât și adaptorul ăsta audio dintre cele două, pentru că având backpack-ul în spate, GoPro-ul mi se pare că vine cu o carcasă care are un capac în spate mai mare, astfel încât să-ți încapă un backpack. Dar pentru că ăsta are și conectorul din partea asta de aici, ai nevoie de cu tot o altă carcasă, iar cei de la Sena vând carcasa asta pentru GoPro Hero 4 împreună cu pack-ul de Bluetooth. Carcasa este normală, are 3 butoane prin care să poți să controlezi GoPro-ul, nu e nimic special la ea. Și asta este toată montura mea pentru vlogging. Repet, a 3-a oară că nu are niciun cablu care să iese din ea, ceea ce mie îmi place foarte mult. Pe cască am o prindere curbată, care mie mi s-a potrivit perfect pe șarpul ăsta Speed R2 aici în botul căștii, plus încă o prindere de siguranță. Asta este pusă aici și se leagă toată montura de ea printr-o sfoară, astfel încât dacă ți se dezlipește prinderea principală să nu pierzi camera. Și asta este casca atunci când fac vlogging. O soluție foarte curată, care mi-e place foarte mult. Un dezavantaj ar fi că, având atât backpack-ul în spatele GoPro-ului, conectorul, carcasa care este mai mare, greutatea în fața căștii crește destul de mult și la un moment dat poate să devină destul de incomodă, după un drum foarte lung. Și ca ultimă strigare, mi-am mai cumpărat niște baterii chinezești pentru GoPro.
Pentru că nu știu dacă toate GoPro-urile au problema asta, dar pe al meu îl ține bateria jumătate de oră de filmat la 1080p. Așa că mi-am mai luat niște baterii chinezești, în care eu am avut foarte multă încredere la început, dar care nu țin nici ele decât vreo 20-30 de minute. Așa că trebuie să mă opresc mereu pe marginea drumului să tot schimb baterii la GoPro. Și de ce zic că sunt chinezești și destul de nașpa astea? Asta să vă arăt cu ce se încarcă. Ăsta este încărcătorul lor. Este extraordinar de mare. Este butucănos, nu suportă să încarce decât o baterie la un moment dat și nu se leagă decât la priză prin conectorul ăsta foarte dubios. Ar fi fost mult mai mișto dacă era USB și avea două locuri de încărcat baterii. Dar cât dai, atât faci. Așa că, na. Asta este soluția mea de filmare pentru vlogging. Îmi place foarte mult că am intercomul pe care pot să-l folosesc atât ca intercom, cât și ca sursă audio pentru filmare atunci când fac vlogging. Și îmi place foarte mult cât de elegantă este soluția asta fără niciun cablu care să-ți atârne sau să sfâlfâie atunci când mergi pe motocicletă. Am lăsat jos în descriere link-uri către toate chestiile pe care le-ați văzut acum. Și ne vedem data viitoare. Ciao!